Am făcut un film, am întrebat inteligența artificială, pe ChatGPT mai exact, i-am spus așa: un scenariu, două personaje, o locație. Eu și Coco de la-mi dau filme, am luat camera și am dat go. Am făcut și un vlog, am făcut și filmulețul complet, scurtmetrajul. Dacă intrați pe YouTube și scrieți acolo în bara de search, no bine, dar vă las și link în descriere, puteți să vedeți tot vlogul și scurtmetrajul full. Până atunci, vă las aici câteva secvențe. Am întrebat pe ChatGPT, un chat AI, să genereze un dialog, deja ceva pentru YouTube, pentru canal. Te-a lăsat sufletul tău, că te-am iubit. În schimb eu am primit doar lacrimi și am suferit. L-am lăsat. Spun acolo direct? Da. Așa mănânc eu. Ajunge. Cum te cheamă pe tine?